Marea colonizare greacă. Cine vrea ca să cunoască despre colonia greacă, în istorie să citească, cunoștința să-i mai crească. Pe țărmul Mării Negre, Marea Adriatică, Marea Egee și Marea Mediterană. Erau 55 de orașe, nu pot să le prezint pe toate. Nu se ținea cont de naționalitate, nici de religie, mai frate. Au deschis spații comerciale, agricultura era în floare, de la munte până la mare, o dezvoltare covârșitoare. Oamenii din orașe, triburi barbare, trăiau bucuroși sub soare. Celți, traci, geți și sciți în societate erau uniți. Relațiile erau pașnice între țări, orașe, centre comerciale și unități militare. În istorie am aflat că era un regim politic bazat pe un sistem democrat. Nimeni nu a comentat. Prezint cu drag ce am citit, pământul atunci era numit Marea Ospitalieră, în care lumea prosperă.